Salutare tuturor, eu mă numesc Gabi și bine v-am regăsit la un nou episod din Car Parking. Astăzi ne vom juca din nou Car Parking cu Mustangul, care a spus Mădălin că o să-l vândă. Și când a să-l vândă Mădălin, am să-l vând și eu. Ok. Și scuzați-mă că n-am mai postat de mult, nu am mai avut prea mult timp. Și plus că cu școala asta... Scrieți-mi pe TikTok, link în descriere. Voi cum vă simțiți acum la școală? Veniți să mă ajutați să-i dau foc? Trebuie să mă ajutați doar cu niște benzină sau cu niște bani de benzină. Că acum s-a scumpit și benzina. Hai să începem. Start. Single player, că încă nu-l vindem. Și cam, na. O să vindem mai niște mașini, nu le lăsăm așa. Și haide, mergi. Așa, i-am făcut puține modificări la Stabili Help. L-am activat pentru că numai când viram așa încet, cum virez acum, numai... Vă știți cum se ducea într-o parte? Ok, hai. Hai. Prindem un 300. Hai. Hai că l-am prins pe ăsta. Ne-am făcut botul varză, cred că. Ne-am făcut botul varză. Așa, ok. Da, hai să ne uităm. Varză este. Dar nu știam de ce nu se mai spărgea. Dar acum văd că după ce i-am dat un restart, acum se sparge. Că m-am mai jucat un pic. Chiar acum. Mă mai joc încă un pic. Ia dă-ți vedem cât e limita de viteză. 170. Gabi? Nu mai e 170? După cum puteți observa, pe panoul ăla scrie Gabi. Să-ți dau mai cu spatele, că nu se vede. Uite, acolo sus se vede Gabi. Nu mai e? Hai să încălcăm un pic. Și sper să nu fie poliția. Da, ok, deja am spart-o, dar hai să o reparăm și după aia. Am mai ciocnit-o un pic. Că sunt un pic nesimțit cu mașina. Da, ok, Mădălin, dacă vezi acest vlog, să știi că te susțin. Da. Susțin. Ok, hai. Dă-i, mă! Goarnă că ești de-a lui Mădălin. Bine, acum ești de-a lui Gabi, da. Dă-i. 300. Ia. Mi-a zburat un pic și... Da, hai să încălcăm limita. Să ne ia permisul. Cum schimbă... Ia. Deja am depășit-o cu mult. Gata. E bună. Nu, iar nu ni se sparge, dar nu-i nimic. Așa. Uite, fix așa, de la cum fac acum, așa la multe viteze îmi scot
mă scutea din minți. Deci dacă nu știți de ce face drifturi, intrați aici la setări și activați Stabili Help. După cum se poate vedea, după automatic, hai să-i dăm un pic și cu automat, fără automatic. Să vedem dacă mai știu să mai conduc. Da, să fac și un roleplay în care e cu școală de condus, cu dintre astea. Hai că acum o bag în comanda întâia. Ia. Ia, îi dăm până la 5, aprinde aici. Ia. Direct m-am răsturnat. Da, aici trebuie să fii învățat, trebuie să fii cum trebuie. Aici, altfel, dai de pabubă. Fix ce ziceam. Și dacă o lași în a treia, of, chiar a pornit. Bă, dar cum? Dacă o lași așa, hai să o ducem acolo la deal. Lasă una a doua. Du-te la vale. Pa. Mașină. Pa. Goodbye. Ia, acum coboară înapoi. Hai, mă, mai cobori. Da, uite că cobor, dar încetul. Ia, dă peste mine un pic. De unde s-a mai bușit? Asta e că am bușit eu atunci. Da, ok. Dai. Uitați-vă un pic, doar nici n-am observat că era făcut asta. Ia, îi dăm drumul aici. Goodbye. No, stai că trebuie să o las pe liber. Așa, du-te. Acum pleacă cu viteză. Stai de capul meu. Unde te-ai băgat? Ba nu, era un dâmp și un coș de gunoi. De să luăm banii. Stai un pic. Ok. Da, ok, gata și cu asta. Ne mai distrăm un pic. După aia de acum trebuie să scot
e automat de aici. Că cumva nu am cum. Ia. Așa, dă-i drumul. Aud că fix în ăla se bagă, fix în ăla și am reparat-o. Dacă se sparte geamurile, închei videoclipul. Nu se sparte. Acum dacă merg cu viteză, cu automatic și mă pușesc în ceva, trebuie să închid videoclipul. Ok. Hai. Hai. Măcar cu 3. Măcar așa. Aici s-ar putea să bușesc. Ține! Da, încă am Na, cam atât a fost cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut și mai vreți să facem episoade dintre astea, nu uitați să apăsați pe like și pa!